În materialul de astăzi vom analiza o serie de evenimente interesante care s-au întâmplat ieri și astăzi. Forțele ucrainene au efectuat operațiuni contraofensive în 5 sectoare ale frontului pe 5 iulie și au înregistrat câștiguri în unele zone. Forțele ucrainene au efectuat o serie de lovituri cu rachete HIMARS vizând pozițiile din spatele frontului de-a lungul întregului front peste noapte și în timpul zilei de 5 și 6 iulie. Oficialii ucraineni au raportat că Rusia continuă să achiziționeze drone Shahed de fabricație iraniană și stabilește condiții pentru fabricarea acestor drone în Rusia cu asistența Iranului. Kremlinul continuă să-și manifeste îngrijorarea cu privire la riscul unei potențiale rebeliuni armate în Rusia după rebeliunea grupului Wagner din 24 iunie. Financial Times a raportat că președintele chinez Xi Jinping l-a avertizat personal pe președintele rus Vladimir Putin împotriva amenințării cu folosirea armelor nucleare în Ucraina. Forțele ucrainene au desfășurat operațiuni ofensive cu succes în zona Bakhmut, iar bloggerii militari ruși au raportat că forțele ucrainene au eliberat o înălțime importantă lângă Klishchiivka, 7 km sud-vest de Bakhmut. Ziua 498 a războiului din Ucraina. Forțele ucrainene au efectuat operațiuni contraofensive în 5 sectoare ale frontului pe 5 iulie și au înregistrat câștiguri în unele zone. Imaginile geolocalizate postate pe 5 iulie arată că forțele ucrainene au avansat la sud-vest de Berkiivka, 6 km nord-vest de Bakhmut, la vest de Yahidne, 2 km nord de Bakhmut și la sud-vest de Bakhmut. Statul major ucrainean a raportat că forțele ucrainene au efectuat operațiuni ofensive la sud și la nord de Bakhmut, iar ministrul adjunct al apărării ucrainean Hanna Maliar a declarat că forțele ucrainene avansează pe flancul sudic al Bakhmutului. Deputatul ucrainean Yuri Misyagin a declarat că forțele ucrainene au stabilit o nouă poziție la nord de Opitne, 6 km nord-vest de periferia orașului Donetsk, de-a lungul frontului Avdiivka-Donetsk. Surse ruse au susținut că forțele ucrainene au efectuat atacuri în direcția Liman, în direcția Bakhmut, de-a lungul frontului orașului Avdiivka-Donetsk, la granița dintre regiunile Zaporojie și Donetsk și în vestul regiunii Zaporojie. Adjunctul șefului ucrainean al Departamentului Operațional Principal al statului major general, generalul Oleksei Hromov, a raportat pe 5 iulie că forțele ucrainene au avansat cu 7,5 km pe teritoriul controlat de ruși în vestul oblastului Zaporojie și de-a lungul graniței administrative dintre regiunile Zaporojie și Donetsk. Hromov a declarat că forțele ucrainene au eliberat 9 așezări și 160 de km pătrați de teritoriu de la începutul contraofensivei ucrainene din 4 iunie. Forțele ucrainene au efectuat o serie de lovituri cu rachete vizând pozițiile din spatele Rusiei de-a lungul întregului front peste noapte și în timpul zilei de 5 iulie. Imaginile geolocalizate publicate pe 4 iulie indică faptul că forțele ucrainene au lovit un depozit de muniții în Avdiivka, regiunea Donetsk, la 6 km nord-est de Donetsk. Un blogger rus a susținut că forțele ucrainene au lovit un depozit rusesc de combustibil și lubrifianți din Makivka și că forțele ucrainene lansează în mod regulat lovituri cu rachete împotriva țintelor rusești din spatele frontului în Ucraina. Imaginile geolocalizate publicate pe 5 iulie arată, de asemenea, lovituri aparente ucrainene asupra pozițiilor rusești de lângă Debaltseve, 52 km nord-est de orașul Donetsk. Imaginile geolocalizate publicate pe 5 iulie arată, de asemenea, consecințele unor lovituri ucrainene la o gară din Iasinuvata, la 6 km nord-est de orașul Donetsk. Imaginile geolocalizate publicate pe 5 iulie arată consecințele unei lovituri HIMARS asupra unei clădiri administrative a ocupanților ruși din Volnovaca, regiunea Donetsk, 35 de kilometri sud-vest de orașul Donetsk. Blogheri militari ruși au susținut că forțele ucrainene au lovit pozițiile rusești în apropiere de Yakimivka, 16 km sud-vest de Melitopol, și au încercat să lovească Berediansk în regiunea Zaporojie cu rachete Storm Shadow. Imaginile și afirmațiile acestor lovituri ucrainene sugerează că forțele ucrainene au lansat o serie coordonată de lovituri menite să degradeze logistica rusă și liniile de comunicație terestre în tot teatrul de operațiuni.
Dacă până în acest moment ai găsit informații utile în material, contribuie cu un like și cu o distribuire a acestui videoclip pentru a ajunge la cât mai multă lume. Șeful statului major al apărării din Regatul Unit, amiralul Sir Anthony David Radekin, a declarat pe 4 iulie că forțele ucrainene desfășoară o operațiune de înfometare, amplitudine și lovire a forțelor ruse pentru a distruge liniile defensive ruse. O serie de lovituri pe scară largă care vizează trupe, depozite și logistica rusească ar fi elementele adecvate ale unei astfel de strategii și amintește parțial de campania de suprimare pe care forțele ucrainene au condus-o ca parte a contraofensivei Herson. Institutul pentru Studiul Războiului a afirmat anterior că forțele ucrainene par să se concentreze pe crearea unui gradient de uzură asimetric care conservă forța combativă ucraineană cu prețul unei rate mai lente de câștiguri teritoriale, în timp ce uzează treptat forța de luptă și echipamentul rusesc. Oficialii ucraineni au raportat că Rusia continuă să achiziționeze drone Shahed de fabricație iraniană și stabilește condițiile pentru fabricarea acestor drone în Rusia cu asistența Iranului. Adjunctul șefului ucrainean al Departamentului Operațional Principal al statului major general Oleksiy Hromov a declarat că Rusia a primit până la 1800 de drone din Iran, dintre care 1600 sunt de tip Shahed. Hromov a adăugat că Iranul completează în mod constant stocurile rusești de drone iraniene și că Rusia a ajuns la un acord cu Iranul pentru a produce drone în Republica Tatarstan. Centrul de rezistență ucrainean a raportat că oficiali ruși și iranieni intenționează să instaleze producția de drone Shahed iraniene pe teritoriul Yelabuga din Republica Tatarstan, având în vedere că această așezare este sediul provizoriu al zonei economice libere Yelabuga. Kremlinul continuă să-și manifeste îngrijorarea cu privire la riscul unei potențiale rebeliuni armate în Rusia după rebeliunea grupării Wagner din 24 iunie, iar o revistă online pro-Kremlin a raportat că poliția din oblastul Moscovei se antrenează în tactici de luptă urbană, împușcare cu mitralieră ușoară, aruncarea de grenade și medicina tactică pentru a îmbunătăți abilitățile în urma rebeliunii armate a grupării Wagner. O astfel de instruire indică faptul că Kremlinul încearcă să îmbunătățească capacitatea forțelor de securitate din Moscova de a apăra regimul împotriva potențialelor amenințări viitoare. Este puțin probabil ca Ministerul Rus al Afacerilor Interne să pregătească în mod adecvat poliția din regiunea Moscova pentru lupta urbană, dat fiind că unele elemente ale poliției își exprimă deja dezinteresul față de noile planuri de pregătire, printre multe alte probleme legate de acest plan. Rețeaua a declarat că femeile ofițeri de poliție din regiunea Moscovei încearcă de asemenea să evite antrenamentul. Financial Times a raportat că președintele chinez Xi Jinping l-a avertizat personal pe președintele rus Vladimir Putin împotriva amenințării cu folosirea armelor nucleare în Ucraina în timpul vizitei sale de la Moscova la sfârșitul lunii martie. În ceea ce urmează vă prezint un slide cu evoluția de ieri a celor mai importante fronturi din Ucraina. Hărțile sunt creația Institutului pentru Studiul Războiului. Pentru mai multe informații, accesați linkurile din comentarii. Mulțumesc pentru vizionare. Dacă vrei să susții acest canal, abonează-te la Animatura. Apreciez mult asta.